În cursul zilei de 10 iulie, multe zone din țară au fost afectate de incendiile de vegetație care au devastat peste 1000 de hectare de teren. Această situație alarmantă nu numai că a pus în pericol viețile și bunurile oamenilor, dar are și un impact negativ asupra mediului înconjurător. De asemenea, cetățenii sunt rugați să nu igienizeze terenurile prin incendiere. Riscurile arderii vegetației sunt numeroase, vântul și condițiile meteorologice pot transforma rapid un foc mic într-un incendiu de proporții. Incendiile de vegetație pot ajunge până în zonele locuite, punând în pericol casele și viețile oamenilor. Distrugerea habitatelor naturale și poluarea aerului sunt consecințe grave ale incendiilor de vegetație. Totodată, pentru a preveni incendiile de vegetație, cetățenilor le este recomandat să nu folosească focul deschis în locuri cu pericol de incendiu și pe timp de vânt. Să fie vigilenți și să semnaleze orice început de incendiu la numărul de urgență 112.